Făptura cea nouă. Ca unii care cunoaștem deci frica de Domnul, pe oameni căutăm să-i încredințăm. Dar Dumnezeu ne cunoaște bine și nădăjduiesc că și voi ne cunoașteți bine în cugetele voastre. Cu aceasta nu ne lăudăm singuri, iarăși înaintea voastră, ci vă dăm un temei de laudă cu privire la noi, ca să aveți cu ce răspunde acelora care se laudă cu ce este în înfățișare și nu cu ce este în inimă. În adevăr, dacă ne-am ieșit din minți, pentru Dumnezeu ne-am ieșit. Dacă suntem întregi la minte, pentru voi suntem. Căci dragostea lui Hristos ne strânge, fiindcă socotim că dacă unul singur a murit pentru toți, toți deci au murit. Și El a murit pentru toți. Pentru cei ce trăiesc, pentru ca cei ce trăiesc să nu mai trăiască pentru ei însăși, ci pentru Cel ce a murit și a înviat pentru ei. Doamne, ajută-ne! Așa că de acum încolo nu mai cunoaștem pe nimeni în felul lumii. Și chiar dacă am cunoscut pe Hristos în felul lumii, totuși acum nu-L mai cunoaștem în felul acesta. Căci dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus, iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Și toate lucrurile acestea sunt de la Dumnezeu, care ne-a împăcat cu El prin Iisus Hristos și ne-a încredințat slujba împăcării, adică Dumnezeu era în Hristos împăcând lumea cu sine, neținându-le în seamă păcatele lor și ne-a încredințat nouă prăvăduirea acestei împăcări. Amin, amin. Vă rog să ocupați locurile. Tema din seara aceasta este restaurarea. Se predică cuvântul acesta deja de 4 întâlniri. Este a 5-a întâlnire pe tema aceasta și în seara aceasta subiectul predicii din seara aceasta e restaurare de la înfrângere la biruință. Și aș vrea să citesc un cuvânt care se găsește în 1 Corinteni, capitolul 15, versetul 55 în jos. Apostolul Pavel spune: unde ți este biruința moarte? Și când folosește termenul moarte, nu se referă doar la moarte fizică, ci și la moartea păcatului, moartea care a adus o moartea spirituală. Unde ți este biruința? Unde ți este boldul? Boldul morții este păcatul și puterea păcatului este legea. Dar mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu, care ne dă ce? Spuneți cu voce tare! Biruința! Mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu, care ne dă biruința prin cine? Prin Domnul nostru Iisus Hristos. De aceea, spunea Apostolul Pavel, și vă îndemn și eu în seara aceasta, prea iubiții mei frați, fiți tari, fiți neclintiți. Amin. Amin. De la înfrângere la biruință. Fratele Nicu German ne motiva într-o seară și spunea să mărturisim înaintea lui Dumnezeu lucrările lui Dumnezeu și ceea ce face Dumnezeu. Ceea ce vreau să vă spun în seara aceasta, m-am gândit dacă să vă spun, să nu vă spun, dar cred că este bine totuși să mărturisim niște lucrări ale lui Dumnezeu fără să ne scoatem în evidență pe noi. Gloria să fie a lui Hristos. Pentru că El, în locul înfrângerii și a cenușei, El poate să dea biruință fiecare dintre noi. Slăvit să fie Dumnezeu. De 2 săptămâni suntem într-un job împreună cu fratele meu Samuel. Suntem într-un centru de zi, practic, un fel de centru de reabilitare. Eu am lucrat în centre de felul acesta, am lucrat în Bistrița, într-un centru de reabilitare socială mulți ani, foarte mulți ani, mai mult de 10 ani. Și cunosc mediul destul de bine. N-am știut exact unde o să lucrăm și am început, vă spuneam, acum 2 săptămâni, am intrat și ne-au repartizat, sunt 5 nivele în buildingul acesta și ne-au spus mergeți la etajul 3 și începeți acolo să lucrați. Sunt 23 de apartamente pe etajul 3, un hol de 23 de apartamente. Și ne-am început noi să lucrăm, să începem lucruri, dar ne avertizează cineva și ne spune: vedeți că ăsta e un hol numai cu doamne. Pe holul ăsta numai doamne sunt. Problema este, aveți grijă un pic, pentru că se mai fură, aveți un pic grijă. Și ne-am dus cu mare grijă la doamnele de la etajul 3 să începem să lucrăm pe la uși în sfârșit, să facem ce aveam de făcut pe acolo.
Și la un moment dat începem să interacționăm cu etajul 3 și mă uitam la Sami și noi s-a uitat fratele Sami la mine și am început să ne întrebăm și să etichetăm doamnele acestea de la etajul 3 și să ne mărturisim în seara aceasta că am etichetat greșit și cu... Și am zis, dom'le, asta cred că n-are minte. Am zis, dom'le, cred că e dusă de acasă femeia asta. Deci era una pe palier, că Sami, eu n-am sesizat, zice, asta de fiecare dată când trece, ne înjură. Deci de fiecare dată când ne vedea, ne înjura și ne înjura urât. Eu n-am sesizat. Și ea vorbea, o auzeam cum vorbește pur și simplu, dar ea de fapt ne înjura pe noi. Eu fiind mai departe n-am sesizat că ea ne înjură. De fiecare dată când ne vedea, ne înjura în casă, ne înjura pe hol, înjura pe toată lumea, blestema și în sfârșit. Zic, cred că asta e un pic dusă. Patinează. Erau două prieteni așa cumva, că le vedeam legate așa, stăteau undeva la o ușa de la capăt, arătau ca pirații din Caraibe. Dezorzonate. Le-am și zis, zic, astea sunt pirații din Caraibe. Zic, ăștia pot să joace dintr-un film. Ciudate rău. A plecat, așa o față rea, urâtă, crispată. Femeia așa mai mare, zic, dacă ne pleznește asta, ferească Dumnezeu. Deci ne făceam tot felul de, mare femeie. Am zis să nu supărăm, Doamne ferește. Un mediu intoxicat, un mediu frânt, un mediu de cenușă, de la un capăt la altul a palierului. Ne-am bătut la una frumos, politicos, așa, atent, bună ziua, bună ziua. Nu vă primesc. Trebuia să intrăm să mă... Nu astăzi. Dar știi, s-ar trebui astăzi că Nu. Dar nu. Ok, mulțumim. Și trec zilele și asta tot ne înjura și pirații din Caraibe tot treceau pe lângă noi și nu ne firam și aia era, în sfârșit trecea și nu aveai loc și în sfârșit. Și la un moment dat Sami zice, Robert, trebuie să începem să semănăm cuvântul lui Dumnezeu. Zice, fii atent ce fac, zice Sami. Eu încep să cânt Mărețul Har în engleză. Și după aia le iei primire, e treaba ta ce faci cu ele. Zice, eu cânt Mărețul Har și de aici acolo te descurci. Sami, nu știu, cred că a vorbit și cu fratele Cristi ceva în perioada aia. Nu prea eram eu hotărât. Ce să începe acolo? Merge fratele Sami, trebuie să deschidem apartamentele, noi trebuia să lucrăm ceva, așa. Și începe fratele Sami, intrăm într-un apartament, era acolo o doamnă și cred că am avut ceva probleme cu ea cu ceva zile mai în urmă, deja am etichetat-o că e periculoasă și începe Sami, Mărețul, în limba engleză. Și asta face ochii mari. Era la birou, zice Sami, înșoptește, zice, vezi care e Biblia pe masă? Avea o Biblie, femeia asta pe masă. Începe să, când nu zice nimic, mă întorc spre ea. A fost primul nostru contact, prima noastră sămânță și îi spune, ești creștină? Zice, da. Zic, ce fel de creștină ești? Zice, ce creștină? Evanghelică. Zice, ea mă întreabă, vorbești în limbi? Vorbesc în limbi. Păi suntem penticostali. O soră penticostală în mijlocul la nebunia aia de colidor ce era acolo. Începem să vorbim cu ea, zic, când am cântat n-ai zis nimic, zice, nu știam ce-i cu voi. Nu m-am putut gândi că niște oameni care vin și muncesc, pur și simplu, și își fac programul, pot să fie creștini și au interesul să vorbească ceva cu noi. Am prins curaj, slăvit să fie Domnul că am găsit-o pe asta prima. Am prins curaj să vorbim, să spunem ceva. Ne-a luat adresa de la biserică, a zis că merge la o facultate, face ceva business, are tangență cu români, românce și a zis că o să le trimită spre Biserica Betesda. Deci dacă o să începeți să vedeți ciudați, să știți că vin de la palierul numărul 3 din blocul nostru, la biserică. Da. I-am dat adresa și ok. Am mai trecut o zi și am ajuns la pirații din Caraibe. Acum scuzați că folosesc termenul ăsta, dar am început în felul ăsta. Am ajuns acolo am etichetat în felul ăsta prietenele astea. Foarte ciudat. Trebuia să intrăm, n-aveam ce face. Când am intrat într-un apartament,
M-am uitat și zic la Sami, femeia asta a făcut pușcărie. Am un pic de experiență în domeniul ăsta. Și zic, da, femeia asta s-a făcut pușcărie. Hai să vezi. O preia fratele Sami. În sfârșit, mai vorbește ceva cu ea și femeia asta începe să se mărturisească. Și unul din primele cuvinte care spune, am făcut pușcărie în America, venea din Statele Unite, 23 de ani trăită în America, femeia asta, s-a ocupat cu droguri, a fost prinsă, i-a dat mai mulți ani de pușcărie, a făcut o pușcărie în Texas, suedeză, sau suedeză de origine, care trăia acum în Anglia. Deci, când a început să-și deruleze istoria, să-ți dai seama cu cine stai tu de vorbă, Sami făcea numai fețe. Am început să vorbesc cu ea despre Hristos, am început să-i spun despre dacă crede în Iisus Hristos, dacă crede că Hristos poate să facă ceva pentru ea. Și femeia aceasta a întrebat, care-i golul tău, care-i țelul tău, ce vrei, ce urmărești? Atenție, vreau să mă cliruiesc, vreau să mă fac curat, vreau să-mi fac viața curată. Am făcut decizii greșite, am umblat cu oameni nepotriviți, am fost tânără, am făcut tot ce se poate face, regret. Aș vrea să fiu, atenție, curată. Aș vrea să fiu curată. Și am spus, este unul singur care poate să te curățească. Numele Lui este Iisus Hristos. Este singurul care poate să facă o viață frântă, să-i dea biruință. Și această femeie etichetată de mine și de Sami, această femeie care nu dădeam doi bani, mă fac mai mult dezbrăcată decât îmbrăcată, în sfârșit, care avea ce avea, la un moment dat e cercetată de Dumnezeu și spune, om al lui Dumnezeu, roagă-te pentru mine. Nu, roagă-te. Ești sigur că vrei să mă... Da, vreau să mă te rogi pentru mine. Că vreau să încep o viață nouă. Și femeia aceasta a primit. Ne-am rugat pentru ea. Sami s-a rugat pentru mine ca Domnul să mă păzească de orice duhuri și eu mă rugam pentru ea ca Domnul să o elibereze în numele Lui Iisus Hristos. Oameni buni, s-a schimbat etajul 3. Ascultați-mă, s-a schimbat etajul 3. Cea mai mare provocare a fost cu Suzana, femeia care ne înjura tot timpul. Tot timpul ne înjura. Suzana o cheamă. Am ajuns la ea în apartament. Sami, zic, aici-s duhuri, Doamne, ai milă de noi. Când am intrat la Suzana în apartament, am început noi să lucrăm ceva, prietenă foarte bună cu femeia pentru care ne-am rugat. Deja era pregătită. Mă întorc spre ea să spun, ești creștină? Sunt creștină, zice, era pregătit. Am început să vorbesc cu ea despre Dumnezeu, oameni buni. Om după om, femeie după femeie, Dumnezeu a început să lucreze în palierul acesta. Nu se mai aude nicio înjurătură. Să pune cântări creștine. Pe palierul numărul 3 se cântă în limba engleză. Iese Suzana fericită asta care ne înjura. Nu vreți un ceai? Aleluia! Nu vrem, dar mulțumim frumos. Înțelegeți? Nu vreți o prăjiturică? Cine face schimbare? Iisus Hristos, Domnul. Slăvit să fie Dumnezeu. Am luat o lecție foarte mare de viață, dacă vreți. Atât de ușor etichetăm, atât de ușor ne uităm. Vorbeam cu Sami, deci vorbeam singur, la un moment dat vorbeam singur. Adică nu este adevărat. Ai văzut, te-ai uitat la niște fețe ale unor oameni, te-ai uitat la niște atitudini, te-ai uitat la niște gesturi, te-ai uitat la... În sfârșit, ai pus etichete peste etichete pentru mediul și de unde vin oamenii aceștia și trăiesc acolo. Dar când ai început să semeni puterea, cuvântul puterii Evangheliei lui Hristos, Evanghelia lui Iisus Hristos are putere! Are putere! Ea trebuie semănată, trebuie spusă, trebuie afirmat, trebuie proclamat cuvântul lui Dumnezeu. Și El schimbă, slăvit să fie Dumnezeu. Dacă Dumnezeu a început să lucreze la etajul 3 al acestui building, nu crezi că Dumnezeu deja a început să lucreze mult în viața ta? O lucrare de restaurare pentru mintea, inima, relațiile tale în numele lui Iisus Hristos? Aleluia! Asta spunea Apostolul Pavel în cuvântul acesta. Dar mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu care ne dă biruința prin Domnul nostru Iisus Hristos. Nu știu exact domeniul în care tu ai nevoie de biruință în momentul acesta, în vremea aceasta a vieții tale. Mi-aduc aminte că am avut o lucrare pentru frate și mi-a zis, va veni un nou season, un nou sezon pentru viața ta. Și e adevărat, s-a întâmplat lucrarea aceasta. Nu știu care este sezonul în care tu ești, poate fi un sezon al văii. Te îngăduie Dumnezeu, așa cum cita fratele Cristi, prin valea umbrei morții. Nu ne place în valea aceea, dar este o vale care prin valea lui Dumnezeu vrea să te îngăduie pe acolo. Dar Dumnezeu este cu tine. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Ajută-ne să vedem prin credință lucrarea lui Dumnezeu, care este atât de măreață și de puternică. Spuneam, de la înfrângere la biruință, în seara aceasta o să încerc să continui ceea ce am predicat într-o miercuri seara. Vă aduc aminte că
în sesiunile, în temele care s-au dus înaintea dumneavoastră, de frați, fratele Edi, cred că a fost primul care a deschis tema aceasta legată de restaurare, și fratele Nicu German, amândoi, atât fratele Edi cât și fratele Nicu, au adus înaintea noastră doi bărbați, respectiv pe Petru și pe Iona. Ei au predicat dintr-o perspectivă practică unor oameni, în cazul lui Petru, mântuiți și care au păcătuit, au greșit. Și cum Domnul Iisus Hristos, în cazul lui Petru, vine și restaurează din nou în slujire de data aceasta. În cazul lui Iona, el este un proroc al lui Dumnezeu, care eșuează în lucrarea în care îl cheamă Dumnezeu ca proroc, dar Domnul se îndură de el, Domnul îl iartă și îl restaurează din nou, dându-i har și favoare lui Iona. Lucrarea a continuat prin fratele Marcu și fratele Marcu aduce înaintea noastră cum un Dumnezeu cu care are milă și care nu se oprește doar la poporul Israel în dorința lui de a face bine, ci merge mai departe, merge la neamuri, merge la o cetate care era păgână, păcătoasă, și Domnul se îndură de ea, slăvit să fie Dumnezeu. Și fratele Marcu încheia într-o concluzie partea care ne revine nouă, care este o parte practică, și ne amintea și ne spunea despre seriozitatea pe care ar trebui să o avem în 3 direcții. 1. Seriozitatea pe care ar trebui să o avem cu timpul și planul lui Dumnezeu, se spunea la un moment dat. Seriozitate cu care ar trebui să avem față de cuvântul lui Dumnezeu și, în ultimul rând, seriozitate pe care ar trebui să o avem față de sufletul nostru. Ei, când au zis Marcu chestia asta, mie mi s-a prins mi s-a prins un bec așa în mintea mea. De ce? Citesc o carte care mi-a fost împrumutată de un frate de aici din biserică, un frate bun, fratele Dani Goia. Mi-a oferit o carte, în urma frământărilor mele pe care le-am făcut și publice, biografia lui Charles Finney, unul dintre mari oameni ai trezirii din America, care face parte din valul al doilea de trezire din America. Și la un moment dat, în cartea aceasta lui Finney, el care este avocat de profesie, sau care își dorește să devină avocat, are o frământare și el are o expresie acolo. Zice: am devenit serios cu sufletul meu. Asta spune Charles Finney. Mi-am pus o problemă foarte serioasă. Ce se întâmplă cu sufletul meu dacă eu mor? Un tânăr care nu avea o viață predată, un tânăr care nu era convertit, dar care era dirijorul unui cor, dintr-o biserică locală, dintr-un sat. Și la un moment dat zice: frământarea aceasta, ce se întâmplă cu sufletul meu? Ce va fi cu sufletul meu? Adică serios, zice el, mi-am pus serios problema sufletului meu. Spunea fratele Cristi, ridicând o întrebare la bară, care îmi permis să o ridic și eu. Tu ești serios cu sufletul tău? Tu spui o întrebare serioasă legată de cum ești tu în relația ta cu Dumnezeu? Bărbatul acesta atât de serios și-a pus problema, încât frământarea aceasta l-a adus pe genunchi. Și ne spune la un moment dat în biografia lui Finney că a vrut să ducă într-un loc unde să se roage. Și a zis: nu mă rog în casă, că vreau să strig, vreau să plâng, vreau să mă descarc, că Dumnezeu mă aude lumea, era rușine. Și a fugit într-o pădurice. Ajungând în pădurice aceasta, s-a dus vreo 1 kilometru în mijlocul pădurice, să fie singur în natură, să strige, să roage. Și ce s-a pus între 2 copaci, nu-l vadă nimeni. Și în momentul în care s-a pus în genunchi, când foșnea un pic, chiar mai imediat să ridica și să uita să vadă, dacă nu cumva vine și îl vede cineva. Și așa, de mai multe ori, până la urmă, că aproape că a vrut să abandoneze, să se predea în brațul lui Dumnezeu. Și la un moment dat, Finney, apropo de ce spunea fratele Cristi, zice: de ce nu mă pocăiesc eu? Că-s prea mândru. Mie mi-e rușine să mă vadă cineva și să mă descrediteze. Deci mândria mea mă împiedică, de fapt, să mă pocăiesc, să mă apropii de Dumnezeu. Și când a înțeles lucrul acesta, s-a prăbușit înaintea lui Dumnezeu. Deci, pot să vină cine ar veni. E mai important relația mea cu Dumnezeu decât dacă mă văd oamenii, ce spun oamenii și părerile oamenilor. Atât de mult ținem cont de ce spun oamenii. Prea mult. Nu în sensul bun, ci în sensul rău. Atât de mult ținem la imaginea aceasta, atât de mult o protejăm. Oare ne îmbrăcăm într-un fel, ne îmbrăcăm copiii într-un fel, soția, vorbim într-un fel, nu de dragul lui Hristos, ci să ne păstrăm o imagine bună în fața oamenilor, nu cumva cineva să spună ceva despre noi și dacă spune, suntem praf făcuți. Știți ce e asta? Simplu, mândrie. Suntem mândri, foarte mândri.
Și mândria aceasta mă împiedică și te împiedică, de fapt, să ai o relație corectă cu Dumnezeu și să lași pe Hristos să te ridice din înfrângerea aceasta care poate să o aducă diavolul în viața ta, la o viață de biruință în Hristos. Și mă rog în seara aceasta și spun, Doamne, ajută-ne să ne pocăim de mândrie. Că toți avem mândrie. Uneori recunoaștem, mai mult de alții nu. Dar avem atât de multă mândrie în noi. Așa cum spunea fratele Cristi, ai pe cineva care te lasă să te ghideze în viață? Nu, domnule, eu n-am nevoie să mă ghideze nimeni, domnule. Chiar n-ai nevoie să te ghideze. Ești așa tu super inteligența pământului. Ai toată experiența acumulată din pământ. Chiar n-ai nevoie de niciun sfat. N-ai nevoie de sfatul Duhului Sfânt? N-ai nevoie de cuvântul de învățătură al Scripturii? N-ai nevoie de un om cu experiență care a trecut prin viață mai mult decât ai trecut tu și care să spună, băiete, nu, asta e calea, asta este calea. Doamne, ajută-ne să ne plecăm. Data trecută, miercurea trecută, am ridicat problema, o să avem un mesaj în 4 puncte în seara aceasta, o să încerc să îl fac cât de scurt pot eu, ca să nu vă plictisesc. Dar este un mesaj în 4 puncte, o să trecem mai ușor peste primele 2-3 și o să mă concentrez probabil un pic mai mult pe partea a 4 a mesajului, pe punctul 4. În prima parte spuneam, miercurea trecută, fac doar o scurtă recapitulare pentru cei care n-ați fost, când discutăm despre restaurare în Hristos, discutăm despre faptul a ceea ce s-a întâmplat în grădina Eden atunci când primii oameni au păcătuit. Și cuvântul Domnului ne spune în cartea Genesa, și știți foarte bine această întâmplare, cum omul a păcătuit și păcătuind, natura lui a fost afectată într-un mod dramatic. Păcatul a adus în viața omului boală, suferință, a rupt relația cu Dumnezeu, ne-a străinat de Dumnezeu, a adus moarte spirituală în viața noastră. A rupt relația de comuniune cu Dumnezeu, a produs anxietate, adică frică. Vă aduceți aminte că imediat în urma păcatului oamenii s-au ascuns de Dumnezeu. Frica n-a existat înainte de păcat. Păcatul a adus în viața noastră, spuneam, este ca și cum, dădeam o comparație data trecută, e ca și cum ai merge cu o mașină cu 200 de km pe oră și te-ai lovit de un zid. Practic ai face praf mașina aceea. Asta s-a întâmplat cu păcatul în viața ta, în viața noastră, în viața primilor oameni. Viața aceea, natura aceea umană, perfectă, făcută de Dumnezeu, a fost făcută praf și țândări. De aceea suferim ceea ce suferim astăzi. Spuneam, anxietate, depresie, rări emoționale și spirituale. Păcatul a dus la ruperea relațiilor umane între noi. De aceea apare despărțirea în căsătorie. Nu mai putem să ținem relațiile. Nu mai putem să stăm împreună. Avem o problemă în biserică, avem o problemă în familie, avem o problemă la locul de muncă. Relațiile sunt greu de sudat, greu de menținut. De ce? Datorită păcatului. Păcatul a adus ură, invidie, gelozie, spirit de competiție și etc. Dar nu numai că ne-a afectat din punct de vedere spiritual, afectând natura umană. Păcatul are consecințe peste trupul tău. Dumnezeu a spus foarte clar, dacă veți mânca, veți muri. Și ceea ce s-a și întâmplat a fost că noi, consecința păcatului este moartea fizică, de aceea și murim. Dumnezeu a fost nevoit să ne scoată din grădina aceea, nu pentru că Dumnezeu nu ne-a iubit, nu pentru că Dumnezeu n-a avut un plan pentru viața noastră, ci pentru că dacă am fi rămas în grădină, am fi mâncat din pomul vieții. Mâncând din pomul vieții, păcatul ar fi rămas peste noi și n-ar mai fi fost niciun plan de răscumpărare pentru noi. Nici o remediere pentru păcatul nostru. Dumnezeu a fost nevoit să ne scoată din grădină tocmai din motivul acesta, ca să te protejeze și să ne protejeze. Dar nu numai aceasta. În al treilea rând, păcatul a permis diavolului să fie stăpânul acestui pământ. De aceea avem ceea ce avem. Aduceți aminte de ispitirea din Matei, capitolul 4. Ultima ispitire zice că l-a luat pe Domnul și l-a dus pe un munte înalt și i-a arătat toate împărățiile pământului și a zis, dacă mi te închini mie, ți le dau. El este un uzurpator, un hoț, spune Ioan, capitolul 10, despre diavolul. Dar prin înșelăciune, el a devenit stăpânul acestei lumi. Această lucrare de restaurare are în vedere ne are pe noi în vedere, dar are în vedere și restaurarea aceasta, pământului acesta care este sub dominația întunericului, sub dominația celui rău, războaie peste războaie, calamități, boli. Există atât de multă suferință în lume. Dacă ar fi să ne uităm efectiv la statistici, să vedem ce se întâmplă pe pământul acesta,
Este atât de multă tulburare, suferință, lacrimi și plâns. Și atât de mulți oameni suferă. Am citit o carte complicată, dureroasă carte, scrisă de unul dintre copiii lui Ravi Zaharia, o fată. Cred că Ru, dacă nu greșesc, o cheamă. Ea se implică în lucrările de ajutorare internațională și la un moment dat vorbește că a ajuns, cred că în Olanda, dacă nu greșesc, o țară extrem de imorală. Și nu numai, și în Asia există așa numitele cartiere roșii. Acolo sunt persoane, sunt femei care sunt abuzate și vândute ca sclave sexuale. Când citești o carte ca aceasta, îți vine să plângi 24 din 24 să vezi ce se întâmplă acolo. Ce drame trăiesc oamenii în momentul ăsta în care noi stăm pe bancă. Păcatul și diavolul a produs atâta de multă suferință în lumea aceasta în care noi trăim. Și am arătat că miercuri, într-una din, nu mai știu dacă trecută sau acum 2 săptămâni, dar am arătat cum, datorită păcatului, noi ne-am pierdut comuniunea cu Dumnezeu, ne-am înstrăinat unii din ceilalți, ne-am înstrăinat față de noi și consecințele lui sunt teribile. Ce se întâmplă? Ce vrea Dumnezeu? Din momentul în care Adam și Eva au păcătuit, punctul 2 al acestei predici este următorul. Dumnezeu a întocmit un plan, s-a amintit la un moment dat, de restaurare a vieții și a naturii umane, a ceea ce noi am pierdut prin păcat la cădere. Și ne spune cuvântul lui Dumnezeu în Genesa, capitolul 3, versetul 15. Vrăjmășine voi pune între tine și femeie, între sămânța ta și sămânța ei. Aceasta îți va zdrobi capul și tu îi vei zdrobi călcâiul. Sămânța femeii este planul lui Dumnezeu de restaurare pentru ceea ce s-a întâmplat în grădina Edenului în Genesa. De aceea Domnul spune, vrăjmășie voi pune între tine, adică între diavol și femeie, sămânța femeii, și aici are în vedere pe Domnul Iisus Hristos. El este sămânța, El este mielul, spune Ioan, atunci când îl citează, când intră Domnul Iisus Hristos în apă botezului, spune, iată mielul lui Dumnezeu, care ce face? Care ridică păcatul lumii. Deci ceea ce s-a întâmplat în momentul căderii, Dumnezeu face un plan de restaurare. Și planul de restaurare îl are în vedere pe Domnul Iisus Hristos. Ioan, capitolul versetul 2, partea a doua, spune Ioan acolo, iată mielul lui Dumnezeu. Toate jertfele din Vechiul Testament, începând cu prima jertfă pe care a făcut-o Dumnezeu, atunci când Dumnezeu a jertfit animale pentru ca să facă niște piei și să îmbrace pe oameni, de atunci și până la Domnul Iisus Hristos, toate jertfele din Vechiul Testament arătau spre jertfa care avea să fie un substitut față de toate celelalte jertfe, anume jertfa Domnului Iisus Hristos. Și dați-mi voie să citesc Evrei, capitolul 9, de la versetul 11 la versetul 15, pentru că aici este un cuvânt extraordinar. Dar Hristos a venit ca mare preot al bunurilor viitoare. A trecut prin cortul acesta mai mare și mai desăvârșit, care nu este făcut de mâini, adică nu este din zidirea aceasta, și a intrat odată pentru totdeauna în locul preasfânt, nu cu sânge de țapi, pentru că Vechiul Testament se aduceau jertfe de animale și de viței, atenție, ci cu însuși sângele său, după ce a căpătat o răscumpărare veșnică. Căci dacă sângele taurilor și a țapilor și cenușa unei vaci stropite peste cei întinați de păcat îi sfințesc și le aduc curățirea trupului, cu atât mai mult sângele lui Hristos, care prin Duhul cel veșnic s-a dat pe sine însuși jertfă fără pată lui Dumnezeu, vă va curăți cugetul vostru de faptele moarte, ca să slujiți Dumnezeului celui viu. Amin. Deci acolo, în grădina Edenului, ne lovim cu 200 de km pe oră de un zi, ne facem praf viața, relația cu Dumnezeu, ne facem praf interiorul, viața noastră emoțională, mentală, spirituală, și Dumnezeu întocmește în momentul acela un plan de răscumpărare care avea în vedere pe Iisus Hristos jertfa de ispășire și de răscumpărare, de restaurare pentru noi și pentru sufletul tău. Acesta este rolul lui Dumnezeu activ în restaurare. Ce a făcut Hristos? Care e rolul lui Hristos în planul acesta, în relația aceasta? Hristos a făcut posibilă restaurarea noastră și a tuturor lucrurilor prin jertfa așa ispășitoare. În seara aceasta aș vrea să aduc câteva gânduri legate de ispășire.
Este un cuvânt teologic, un cuvânt mai puțin obișnuit, probabil pentru unii dintre dumneavoastră, dar îl folosesc în mod special în seara aceasta, pentru că fără o bază corectă, fără o bază teologică corectă, tu nu poți să trăiești restaurarea pe care ți-o dorești. Noi trebuie să punem niște fundații foarte bine în mintea și în inima noastră dacă vrem să construim ceva pe temelia aceasta. Uneori viața ta să clatină în toate părțile pentru că ai construit pe niște adevăruri relative. Pentru că, așa cum spuneam la un moment dat, în puzzle-ul acesta al vieții tale creștine îți lipsesc foarte multe piese. Și probabil că una dintre piesele lipsă este tocmai această teologie sau un adevăr legat de ispășire. Ce înseamnă ispășire? Când cineva face ispășire, înseamnă că plătește în locul tău. Ispășire înseamnă că cineva a plătit în locul tău. Cât de serios este păcatul în ochii lui Dumnezeu? Plata păcatului, ne spune cuvântul Dumnezeu, este moartea. Din punctul ăsta de vedere, toată omenirea, începând cu Adam și Eva și până la noi, am fost băgați sub jurisdicția sau sub legea penală a lui Dumnezeu, care în dreptul nostru a scris moarte categoric. Ce este ispășirea? Ce s-a întâmplat la cruce? Ispășirea a rezolvat din punct de vedere juridic problema păcatelor noastre. Iisus a făcut acest lucru prin faptul că a plătit datoria juridică pentru păcate și a înlăturat păcatele noastre din fața lui Dumnezeu. Sunt foarte multe texte, nu ne mai permite timpul. Iisus ne-a substituit, adică ne-a înlocuit înaintea lui Dumnezeu. Noi trebuia să fim aduși ca niște jertfe peste care trebuia să cadă cuțitul justiției lui Dumnezeu și noi trebuia să fim condamnați. Vă aduceți aminte că atunci când Dumnezeu îi cere lui Avram să-și aducă copilul pe muntele Moria, în momentul în care Avram ridică cuțitul ca într-un act de credință și ascultare deplină, să-l învingă în copilul lui, Dumnezeu spune: oprește-te! Oprește-te! Acum văd că tu mi-ești credincios. Dar cuțitul acela care s-a oprit atunci, după ceva timp, 1000 și ceva de ani, el cade la cruce. Cuțitul acela cade la cruce. Și cel care este spintecat pe cruce este Iisus Hristos Domnul. Mielul lui Dumnezeu, în locul tău și în locul meu, slăvit să fie numele Lui. Cuțitul acela nu s-a oprit. Fiul care trebuia jertfit a fost jertfit. Dar nu fiul lui Avram trebuia să moară în ziua aceea, ci fiul lui Dumnezeu. Fiul lui Dumnezeu. La cruce Hristos a împăcat dreptatea și dragostea lui Dumnezeu. Cum putea un Dumnezeu sfânt, este una dintre întrebările care se ridică și drept, să le dea oamenilor ceea ce merită și totuși să-și manifeste dragostea, izbăvându-i de pedeapsa păcatului. Dacă treci pe roșu cu mașina, ce se întâmplă? Te filmează camera? Are camera din Londra preferințe? Are? De etnie, de culoare, de bani, de că ești masculin, feminin, că ești mai prost îmbrăcat, că ai mașina mai bună, mai slabă. Are camerele din Londra preferințe? Nu. În momentul în care ai trecut pe roșu, intri sub o jurisdicție a poliției rutiere care spune: ai călcat legea. Și pentru că ai călcat legea, plătești. Plătești. Numai dacă ești nevinovat, nu plătești. Dar dacă ești vinovat, spuneți-mi unul dintre dumneavoastră vinovat care este și care nu a plătit. Nu există. Mă, dacă faci vreo șmecherie sau știu eu ce, la mod legal, în mod corect, plătești. Ai o amendă de plătit, sau nu neapărat o amendă, ai de plătit facturi, la gaz, la curent, la apă, în sfârșit. Și nu le plătești o lună, 2, 3, 4, 5, ce se întâmplă? Nu primești tu acasă o amendă pentru că ai călcat o înțelegere contractuală pe care tu ai avut-o, că vei plăti la timp. Nu există în lumea aceasta, care e guvernată atât de prost și de rău, ca să faci ceva greșit și să intri sub auspițiile legii și cineva să te ierte. Jurisdicția lui Dumnezeu, dreptatea lui Dumnezeu cerea pentru ceea ce s-a întâmplat atunci moartea fiecăruia dintre noi. Ispășirea lui Iisus Hristos, adică moartea ispășitoare a lui Iisus Hristos, a însemnat că Dumnezeu și-a trimis propriul său fiu. Ca la cruce, El să ia asupra lui toată vina păcatului tău și tu, prin El, să fii socotit total achitat. Slăvit să fie Dumnezeu. Deci ce a făcut ispășirea? Ca să nu o lungim foarte mult,
Ce a făcut Hristos la cruce prin moartea Lui ispășitoare, spuneam, este un substitut, adică în locul tău a fost El, ca să împace dreptatea lui Dumnezeu. Dar s-a mai întâmplat ceva acolo. Hristos nu numai că a luat pedeapsa și în felul acesta a făcut posibilă pacea între noi și Dumnezeu, dar Hristos a șters cazierul. Oameni buni, deci probabil că nu aveți cazier și să vă păzească Dumnezeu să aveți cazier. Eu am lucrat foarte mult cu hoți în pușcărie. Știu ce înseamnă să ai un cazier. Și am întâlnit situația asta de foarte multe ori, lucrând pe domeniul de reabilitare la Centrul Onisim de la Bistrița. După ce eliberau oamenii ăștia din pușcărie, ajungeau o parte importantă dintre ei la noi, în Centrul Onisim. Partea noastră, ca centru de recuperare și de reintegrare socială, era să-i aducem pe oamenii aceștia, de unde erau ei, de la sub nivelul mării, la un nivel de integrare socială. Ca să faci lucrul acesta, primele dintre lucrurile pe care le făceam, trebuia să le facem acte. N-aveau acte, n-aveau buletin, n-aveau nimic, certificat, nimic. Le făceai acte. Bun, le făceai acte. 2. Trebuia să-i angajezi. Și aici aveam o mare problemă. Deci, ai făcut ceva, ai greșit în fața statului. Ai ajuns la un tribunal, ți s-a dat o pedeapsă de 5 ani, în sfârșit, cu executare sau în sfârșit. Și faci, poate din 5, 3 ani jumate de pușcărie. Ți-ai ispășit pedeapsa, deci ai ieșit afară. Tu ți-ai ispășit pedeapsa, dar cazierul tău este pătat. Tu ai un cazier. Oricine vrea să verifice și sunt locuri de muncă unde spune dați-mi ce? Cazier. Păi voi imaginați, sunteți nurse sau sunteți neni și trebuie să ai cazier. Dar 10 ani de pușcărie. Păi te mai ia cineva la muncă? Păi tu zici, Doamnă, dar vă rog frumos, luați-mi la muncă că eu mi-am ispășit cei 10 ani. Eu acum sunt curată. S-o crezi tu? S-o crezi tu? Cazierul tău spune altceva. Problema cazierului e o problemă extrem de importantă în momentul în care tu ai în spate niște fapte penale. Ele te urmăresc toată viața. Mergi la un lucru și ești obligat să muncești la cele mai de jos. În sfârșit, job. Pentru că nu te ia nimeni cu cazier pătat. Hristos la cruce, lucrarea Lui de ispășire, nu numai că a luat vina, dar ne-a șters cazierul. Uitați ce spune cuvântul lui Dumnezeu în Coloseni, capitolul 2, versetul 14. Este fenomenal. A șters ce? Știți ce e zapisul? Zapisul era o hârtie, da, pe care datornicul, tu care erai, îți scria toate datoriile tale. Ăsta e zapisul. A șters zapisul cu poruncele lui, care stăteau împotriva noastră și ne era potrivnic și l-a nimicind, pirorindu-l pe cruce. Aleluia! Jertfa ispășitoare a lui Iisus Hristos ne-a înlocuit, s-a pus El, a luat toată vina asupra Lui, tot blestemul nostru. Ne-a șters zapisul, adică cazierul, și 3, a făcut posibilă nașterea din nou la o viață nouă. Slăvit să fie Dumnezeu. Fraților, acestea sunt niște adevăruri atât de tari, atât de adânci, adevărul la care suntem invitați să medităm, să aprofundăm lucrarea aceasta. Vorbim despre restaurare de la înfrângere la biruință, dar lucrarea aceasta de restaurare pe care Dumnezeu a avut-o în vedere în Iisus Hristos a fost imposibilă fără jertfa ispășitoare a Domnului Iisus. El face posibilă nașterea din nou. El face posibilă o viață nouă care să ia chip în noi. Sunt 2 agenți care lucrează la nașterea aceasta din nou. Cuvântul lui Dumnezeu, care trebuie citit, care trebuie ascultat, și Duhul lui Dumnezeu. Am impresia, Biserica Pentecostală, că nu înțelegem suficient ce înseamnă lucrarea Duhului Sfânt, care nu se oprește doar la vorbirea în limbi. Acum de câțiva ani, să zic așa, ne-am concentrat pe stăruință. Și foarte bine că facem lucrul acesta. Și în perioada aceea de stăruință ne rugăm, postim, ne punem deoparte, în sfârșit. Și avem un moment în care vrem să ne apropiem de Dumnezeu. Zic eu, dacă am trăi în fiecare zi ca la stăruință, dacă am fi în acea căutare a Duhului, dacă am fi în acea râvnă, în același post, în aceeași dorință ca să lăsăm pe Duhul Sfânt să lucreze, Doamne ajută-ne! Every day, în fiecare zi, să fim și să lăsăm pe Duhul lui Dumnezeu să lucreze. Dați-mi voie să spun 2-3 lucruri legate de Duhul Sfânt.
În momentul în care l-am primit pe Domnul Iisus ca mântuitor, am primit sau vom experimenta câteva lucruri din lucrarea Duhului Sfânt. Și unul sau primul dintre ele este regenerarea. Ce înseamnă regenerare? Ce face Duhul Sfânt? Zice, ne regenerează. Adică este actul prin care Dumnezeu, Duhul Sfânt, ca răspuns la credința mântuitoare, curățește și înnoiește sufletul și Duhul celui ce crede în Evanghelie și îi dă viață spirituală. Cine dă viață spirituală? Duhul lui Dumnezeu. Dați-mi voie să exprim 2-3 lucruri legate de lucrarea aceasta. Viața nouă primită și susținută prin Duhul Sfânt este o viață ce izvorește dintr-o relație intimă cu Dumnezeu. Această nouă viață ne dă o dinamică nouă. Filipeni 4:13. Deci Duhul lui Dumnezeu, pentru că noi prin credință ne-am apropiat și am crezut în jertfa mântuitoare a Domnului Iisus Hristos și am acceptat-o pentru noi, Duhul lui Dumnezeu invadează, îi permitem să intre în viața noastră. Și spune cuvântul Domnului, pot totul în Hristos care mă întărește să ce? Să am o viață nouă. Duhul lui Dumnezeu lucrează în interiorul tău. Îți dă un scop nou în viață, o cunoaștere nouă, o relație nouă cu Dumnezeu, un caracter nou, un ajutor nou, o nouă dorință și activitate, o direcție nouă în viață, un nou interes pentru lucrarea lui Dumnezeu, o cetățenie nouă, o așteptare nouă, o destinație nouă. Doamne, ajută-ne! Cine face lucrarea aceasta? Duhul lui Dumnezeu. Deci, păcatul ne-a zdrobit, Dumnezeu întocmește un plan de reabilitare, un plan de a ne pune din nou într-o relație corectă pe cele 4 zone pe care le-am pierdut. Viață spirituală, conștiință, în relație emoțională și relația umană, relațiile dintre noi și ceilalți. Deci pe toate aceste 4 planuri, Dumnezeu face un plan prin Domnul Iisus Hristos ca să ne readucă din nou într-o formă de viață nouă și să fim din nou aduși într-o stare corectă înaintea lui Dumnezeu. Pe toate aceste 4 planuri. Iisus Hristos își face lucrarea, Duhul lui Dumnezeu își face lucrarea și acum suntem la partea a 4-a predicii despre care vorbeam. Ce îmi revine mie în toată povestea asta? Vedeți, este trist, dar este foarte adevărat că în ciuda faptului că Dumnezeu și-a dus planul la îndeplinire, Hristos și-a făcut partea Lui, El a murit pe cruce, Duhul lui Dumnezeu acționează și face toată lucrarea aceasta și mult mai mult decât am spus eu, noi nu ne facem partea noastră. Tocmai de aceea Dumnezeu este împiedicat să restaureze viața ta, să fii un om puternic în interiorul tău, în mintea ta, în inima ta, în alegerile tale, în direcția pe care o ai în viață. Și uneori șchiopătăm, alunecăm, uneori te trezești, te întâlnești cu oameni care nu-ți vine să crezi că sunt creștini, că vorbesc în felul în care vorbesc, că trăiesc în felul în care trăiesc. Primul lucru pe care îl cere Dumnezeu de la tine și de la mine este să avem o credință mântuitoare. Și dacă în seara aceasta sunt persoane în locul acesta care nu și-au pus o credință personală în Iisus Hristos, vreau să spun, nu există, îi spuneam la Suzan și la prima femeie, a doua femeie cu care am stat de vorbă, i-am spus, nu există putere în tine însuți. Cristal o cheamă. Nu există forță să te clinuiești, să te curățești tu pe tine. Cel care face pentru tine lucrarea aceea și a făcut-o este Iisus Hristos, Domnul. Dar ai nevoie să-mi pun o credință mântuitoare în Iisus Hristos, să cred că El poate face lucrarea aceasta pentru mine. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Credința aceasta ne aduce la nașterea din nou și la lucrarea pe care o face Duhul Sfânt. În al doilea rând, trebuie să renunțăm la lucrurile vechi din viața noastră. Trebuie să renunțăm la lucrurile vechi din viața noastră. Haideți să cităm un cuvânt. Apostolul Pavel folosește expresia să ne dezbrăcăm, zice. Coloseni, capitolul 3, versetul 9 și 10. Uitați ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Nu vă mințiți, cel mai rău este te minți tu pe tine. Că pe alții îi mai minți, dar cel mai rău lucru este când te minți tu pe tine însuți. Nu vă mințiți unii pe alții. De ce? Întrucât v-ați dezbrăcat de omul cel vechi și de faptele lui. Face Dumnezeu tot planul acesta, Hristos își face partea Lui, Duhul Sfânt își face partea Lui, e partea mea. Care e partea mea? Să cred în lucrarea Domnului Iisus Hristos.
În al doilea rând, să mă dezbrac de faptele vechi. Și anume de ce? Sunt mai multe lucruri. Primul dintre ele, de un mod de gândire firesc, oameni buni. Noi vrem să construim o viață nouă, total nouă, pe considerentele lui Dumnezeu, pe planul lui Dumnezeu, pe jertfa Domnului Iisus Hristos, cu o gândire veche. Cu o gândire veche. Spuneam că un prieten de-al nostru care n-a reușit să apropie de Domnul cât trebuie, dar mai vine pe la biserică să mai chinuie și el săracul, zice: frate Robert, mai primesc scrisori pe veche adresă. Mai primesc scrisori pe veche adresă. Adică mai fac lucruri din viața mea aia rea. Vreau să construiesc o viață nouă cu un sistem de gândire vechi, lumesc. Adică trăiesc în lumea aceasta. Paradoxul creștin este următorul: măcar că trăim în lume, nu suntem ca lumea. Asta spune la un moment dat Apostolul Pavel și spune: eu nu vreau, și Domnul Iisus Hristos o spune. Nu trebuie să vă smulgeți din lume, nu trebuie să mergem la mănăstiri ca să trăim o viață cu Dumnezeu. Trăind în lume, să nu trăim ca lumea. Eu te întreb, trăiești ca lumea în vestimentație? Trăim ca lumea în vestimentație? Păi oameni buni, eu rămân stupefiat, dați-mi voie să spun. Filozofia, pe care nu ne permite timpul, dar filozofia de viață astăzi este postmodernism. Postmodernismul relativizează adevărul. Postmodernismul ia toate valorile etice și morale creștine și le aruncă la lada de gunoi. Le aruncă la lada de gunoi. Consideră că aceste valori morale creștine sunt depășite, sunt demodate și nu mai avem nevoie de ele. Și în locul acestor valori creștine, morale și etice, și care țin de conduită și de decență, se înlocuiește cu valorile lumii. Și atenție, se feminizează bărbatul în media, în tot felul de aspecte, în îmbrăcăminte, în modul în care e conceput. Moda nu o fac creștinii. Moda o fac păgânii. Toate casele de modă au în spatele lor gândire demonică. Și casele acestea de modă ne spun nouă cum să ne îmbrăcăm. Și eu n-am discernământ acum, ca om al lui Dumnezeu, să știu ce pot să port și să știu ce nu pot să port sau nu să cade să port. În timp ce lumea în care trăim feminizează bărbatul, punându-i streci pe picioare. Scuzați-mă. Deci, cu ani de zile în urmă, cine purta un pantalon pe picior era o femeie. Pentru că avea un interes să facă lucrul acesta. Dar în niciun caz un bărbat. Pantalonul unui bărbat e un pantalon drept. În niciun caz nu este un pantalon pe picior. Moda aduce în lume pantalonile femeii de acum 10 ani, aduce și portă bărbații în biserică. Și la auto și închinarii portă. Pe picior. Și scurți un pic să vadă șosete. Și picior. Gleznă. Știți când se vedea gleznă la o femeie? Sorry, bărbați. Știți când se vedea? Știți cu ce scop se vedea o gleznă la o femeie? Nu permite că suntem în spațiul bisericii. Și la noi se vede. Adică am o gândire, deci eu vreau să am o viață nouă, restaurată în Hristos, pe un sistem vechi de gândire lumesc. Nu se poate! Nu se poate! Dezbrăcați-vă, spune cuvântul lui Dumnezeu, de gândirea lumească. Deci nu poți să iei din lume gândirea și filozofia lumii și să o aduci în inima ta, în viața ta și să spui: domnule, cum zic mai sigur, omul se uită la inimă. Nu, Dumnezeu se uită la tot, nu numai la inimă. La tot se uită Dumnezeu. Femeile. Societatea în care trăim masculinizează bărbatul. Ați văzut că în revistele de modă sau în casele de modă femeia are pantalonul drept ca bărbatului? Ați văzut lucrul ăsta? Bărbatul are pantalon strâmb și femeia are pantalon larg. Și ne trezim cu și surorile. Cred că nu-i cazul la Betesda, dar în sfârșit. Ideea asta de a prelua din gândirea aceasta. Măi, oameni buni, știați că blugii rupți la genunchi? Aveți blugi acasă rupți la genunchi, sunt sigur de asta. Deci știați că blugii ăștia lupți la genunchi transmite un mesaj? Că îl purtau femeile ușoare de pe stradă, oamenii fără bani și oamenii care nu-și permiteau și care trăiau din temeri ce erau cu blugii rupți? Păi este o descreditare a demnității tale. Și văd atâția creștini, femei și bărbați care poartă blugii rupți peste tot. Mă trezesc și pe la fiică mea, nu știu pe care nu știu,
Bă, femeie, dar ce-s cu blugi ăștia? Erau ruși pe aici. I-a luat, nu știu, nici nu i-a văzut. Nici nu realizăm că de fapt ne schimbăm odată cu lumea, acceptând filozofia ei de viață. Adică nu avem discernământ să știu, asta pot sau nu pot. Știu că aveți o problemă să vă găsiți o rochie. Știu lucrul ăsta. Eu am 5 fete în casă. Deci știu foarte bine ce înseamnă să cauți o rochie. Decentă, așezată, în sfârșit. Dar, fraților, dacă vreau să ne găsim ce ne trebuie, în acordul decenței lui Dumnezeu, ne vom găsi. E drept? E drept. Dar ce, frate, acum să umblu toată Londra? Dacă trebuie? Da. Da, dacă trebuie. De multe ori am discuții cu Cosmina. Crezi că e ok asta? Mă, femeie, dar acum ar trebui să știu că e ok sau nu e ok. E ok, da, trebuie să fie decent. Trebuie să te acopere, trebuie să fie... Pentru că tu ești un om nou în Hristos. Nu mai ești un om vechi, tu nu mai ești o femeie din lume, nu mai ești un bărbat care gândește ca oamenii din lume. La toată lucrarea pe care a făcut-o Dumnezeu. Și eu trebuie să fac ceva. Ce? Să-mi înnoiesc mintea. Să-mi înnoiesc mintea. Filozofia de viață și maximele astea pe care le dau oameni. Trăiește-ți ce? Spune filozofia de viață în care noi. Trăiește-ți clipa, nu viața. Viața e lungă, ce-ți trăiești viața? Nu știi. Clipa, Domnule, auzi, nu viața, clipa trăiește-o. Cum e asta? Nici fiecare, știi, fiecare, la maxim. Că mâine murim și... Păi bineînțeles că ăștia săraci spun trăiește-ți clipa. Pe holul ăsta de la etajul 3, renumit, la un moment dat a trebuit să cerem suport și asistență, cineva să ne asiste, cineva din partea staffului, să ne trimită pe cineva să ne asiste, pentru că intrând în apartamente, să nu zică cineva că nu știu ce le-am luat, că au avut pe acolo vreo 100.000 de lire și i-am luat noi. Și am cerut o asistență. Și la un moment dat, unul dintre cei care a venit să ne asiste a fost un bărbat. Și m-a auzit vorbind cu una dintre doamnele acestea despre Dumnezeu și ei spune, e pastor ăsta, zice. Îi zice da, m-a auzit că zice, știe Biblia, nu, și le zicea ceva din Biblie. Și mă întorc pe el, întreb dacă e creștin, a zis că e creștin. Și îmi zice face următoarea afirmație. Zice, pastore, zice, sunt creștin, bunicul meu a fost păstor, vin dintr-o familie de pocăiți, dar eu mi-am pierdut credința. Și am zis, dar ce s-a întâmplat? Și a zis, istorie lungă, din ce înțeleg, a avut niște prieteni de familie care au murit într-un mod foarte dramatic, de cancer, de nu știu ce, în sfârșit. Și era foarte tulburat, foarte tulburat. Și vine și zice, pastore, vreau să-mi răspunzi la o întrebare. Te rog. Ce pastore, dacă Dumnezeu e bun, dacă Dumnezeu e puternic, deja știam unde vrea să ajung. Dacă Dumnezeu este ceea ce zice, de ce suferă oamenii buni? De ce? De ce, uite, lângă noi, sunt oameni nemernici, oameni destrăbălați, oameni care n-au nicio problemă, nu-s bolnavi, domnule, n-au datorii, au bani, au mașini, au... El când a început să vorbească în fața mea, să derula o poveste a vieții mele. L-am lăsat să povestească și am zis, vreau să spun o întâmplare din viața mea. Eu când am venit în Londra, repet, nu e nimic, dar este un adevăr. Eu am venit în Londra de la birou. Am venit în Londra de la birou, în Londra, din România. Și am venit la cărat plasterboard în Londra. După 10 de telefoane date, ca să lucrez cu 50 de lire pe zi, cineva și-a făcut îndurarea să mă cheme la frumoasa și ușoara muncă să cărat plasterboard la etajul 5. Cine a cărat, știe. Plin de vitalitate și de tinerețe acum 9 ani. Am pus plasterboard-ul, lucram în centrul Londrei, chiar în centrul Londrei. Treceam numai pe lângă Maserati și Lamborghini și eram cu plăcile în spate, pipirig, amărât. De-abia așteptam să treacă ziua să iau 50 de lire. Și în timp ce eu treceam cu cărucior, că aduceam un cărucior prima dată până în fața building-ului, mai multe, 20 de plăci, și îl împingeam pe un trotuar, vis-a-vis restaurante, Doamne, păi ăia cheltuiau salariul meu pe o săptămână, așa, într-o zi, mâncare, Maserati, Lamborghini. Și eu căra. Până la prânz a fost cum a fost. Că duceam cu liftul, dar după aia au venit plăcile mari. Am avut o idee genială, dar nu a fost de acord managerul. Zic, nu poți să-l tai, să-l bag în lift?
Nu, zice, trebuie să-l duci tu până sus. Și hai să duc și eu o plac. Tot am rupt-o până la etajul 5. Hai să duc a doua. Hai, zic, bă, o ducem în 2. Și așa am rupt-o. Dezastru. Ei, și la un moment dat s-a trezit. M-a ridicat privirea spre cer și am zis, Doamne, păi corect așa ceva. Adică eu, nu sunt eu sfântul din... Vorba lui fratele Ionuț are o vorbă, zice, sfântul din pârâu. Nu sunt eu sfântul din pârâu. Dar chiar așa, pentru 50 de lire și oamenii ăștia n-au nicio problemă. Uite. Și în momentul, am mai spus experiența asta, vă repet. În momentul frământării, dar era o frământare foarte serioasă, nu era deloc o glumă. Mi-a vorbit Dumnezeu. Și ce mi-a vorbit Dumnezeu, vă spun și vouă, i-am spus și acestui bărbat. Și mi-a spus așa, Robert, uite-te la ei. Ei, tot ce își vor lua, va fi aici. Riordul tău încă n-a sosit. Slăvit să fie Dumnezeu. Plata ta încă n-ai primit-o. Uite-te la ei. Ei își vor lua tot aici și dincolo nu vor avea nimic. Tu încă aici nu ți-ai luat, dar dincolo o să ai peste măsură. Aleluia! Aștept acea zi! Aștept acea zi! Mai car 2 plăci de plasbor. Nu mai multe că-s greu. Dar 2 aș mai căra. E greu. I-am spus acestui bărbat, da, ne uităm în jurul nostru și ni se pare că lumea este nedreaptă, dar pentru creștini, pentru copilul lui Dumnezeu, va veni o zi a răsplătirii lor. Va veni o zi când lacrima ta, durerea ta, batjocarea care ai îndurat-o, faptul că ai vrut să fii decent, faptul că te-ai luptat cu tine, faptul că ai vrut să trăiești în viața aceasta moral, etic, cu frică de Domnul, într-o zi, toată lucrarea aceasta va fi răsplătită. Slăvit să fie Dumnezeu. Să spuneam, să spui credința în Dumnezeu ține de noi, să ai o credință mântuitoare în care să vezi în Iisus Hristos lucrarea pe care L-a făcut-o. Și 2, spuneam, să începem să renunțăm. Și unul din lucrurile la care trebuie să renunțăm de urgență este un sistem de gândire lumesc. Dați-mi voie să mai citesc un cuvânt din 1 Corinteni, capitolul 3, ca să așezăm corect, chiar dacă încheie aici gândul acesta și nu merg mai departe, dar este important. Zice versetul 1, cât despre mine, fraților, nu v-am putut vorbi ca unor oameni duhovnicești. Cui se adresează Pavel? Păgânilor? Păi nu, bisericii din Corint. Dacă Pavel ar fi fost în seara aceasta aici și ar fi avut un cuvânt de ăsta, se adresa nouă, nu la alții. Deci, cât despre mine, fraților, zice, nu v-am putut vorbi ca unor oameni cu gândire duhovnicească. Ci a trebuit să vă vorbesc ca unor oameni lumești. Păi cum, pocăi lumesc? Păi da. Pentru că n-ai abandonat sistemul de gândire exact din lumea în care noi trăim. L-ai luat cu tine în pocăință, l-ai luat cu tine în biserică, l-ai luat cu tine în familie, l-ai luat cu tine la locul de muncă, l-ai luat cu tine peste tot. Tot lumesc, zice, sunteți. Și zice, ca unor prunci în Hristos, v-am hrănit cu lapte, nu cu bucate tari, căci nu puteați să le suferiți și nici acum chiar nu le puteți suferi. Atenție, pentru că tot lumesc sunteți. De ce? Pentru că între voi sunt certuri. Vă certați în familie. De unde sunt certurile astea? De ce e atâta tensiune în familie, oameni buni? De ce? De aia, că avem o gândire lumească. Avem un sistem de valori lumești. Nu avem o gândire duhovnicească. Dacă am avea o gândire duhovnicească, am face în familiile noastre ce? Pace. Am face pace. Am face liniște în casele noastre. Ne-am rugat Domnul pentru înțelepciune să evităm conflictele. Uneori atâta tensiune în casele pocăiților. Atâta ceartă. Atâta neînțelegere. Și venim după aia la casa lui Dumnezeu, zâmbim și spunem pacea Domnului. Când între voi sunt certuri, spune Apostolul Pavel, și mai mult decât atât, când unul zice eu sunt al lui Pavel și altul eu sunt al lui Apollo, nu sunteți voi oameni din lume? Când aveți spiritul ăsta de competiție, când ne facem partide între noi, ăsta e un sistem de gândire lumesc. Închei în seara aceasta spunând, aducându-vă aminte că Adam și Eva, prin păcat, ne-a zdrobit din punct de vedere al naturii umane, a adus moartea fizică peste noi și moarte spirituală și a permis diavolului să câștige
lumea aceasta până la o vreme când Hristos va restaura și lucrarea aceasta, pentru că El va fi Domn și Împărat și peste pământul acesta. Slăvit să fie numele Lui. Dumnezeu a întocmit un plan de restaurare în Iisus Hristos. Iisus Hristos a mers la cruce într-o jertfă de ispășire în locul tău și în locul meu și a făcut partea și Duhul lui Dumnezeu a venit în viața noastră și ne-a născut din nou prin cuvânt și Duhul lui Dumnezeu. Și este o parte a mea. Spuneam cel puțin două lucruri, sunt mai multe. Una, să am o credință mântuitoare care aduce peste mine nu judecata lui Dumnezeu, ci pacea lui Dumnezeu și să încep să trăiesc renunțând la vechile haine. Renunțând la un mod de gândire lumesc și încărcându-mi mintea cu un mod de gândire duhovnicesc. Dumnezeu să ne binecuvinteze și lucrarea aceasta de restaurare care Dumnezeu a început-o în tine și în mine, Dumnezeu să o desăvârșească. Amin.